Stiloul scrie, e plin de cerneală călimara mea e umplută seară de seară și ziua spiară de durere. Mintea cuvinte cere, penița geme uneori că nu mai poate, alte ori de plăcere. Enigma serii îmi oferă tăcere printre silabe despicate și între gene. Mii de probleme adunate la oaltă, dintr-o croială transpusă din artă. Stau să le descifrez, o zi întreagă îndelungată, prea călduroasă, de vară adăugată, desprinsă parcă dintr-un fum de iarbă coaptă, cu o garnitură de ciuperci oxigenată, eliberată ca o viață răsticată și așezată într-un lac cu apă sărată și filtrată ca o bere bună, tată, surclasată într-un gen epic al unui geniu etic, adăugând un gând malefic de sintetic, un pic frenetic ce scrie electric într-un câmp de magie care e mult prea identic. Silabisit poetic de un narator sceptic, atent la gramatica limbajului fonetic. Și zici că predic atunci când scriu teoretic, lexical, cu lacrimi pe sicriu merit să fiu conectat genetic cu arborele ca să văd de ce sunt epileptic. Că mai cu crapă exact ca un sceptru teoretic și eu sunt la fel ca un rege preistoric.